așa? Nu, asta ăștia sunt în lume. În România sunt vreo 250.000 sau ceva. Știți diferența dintre documentar și ficțiune? Nu. Ba da. Te rog. Un documentar de obicei reprezintă fapte reale. Ficțiunea este ceva imaginat, la ce te-ai putea gândi. Dar n-ați văzut filme de ficțiune făcute după subiecte reale? Ba da, Star Wars. Foarte bine. Sunt documentari, sunt filmate, diferența e așa, sunt documentari, sunt filmate personaje reale, da? Adică oameni reali. În ficțiune, chiar dacă ficțiunea se face cu un subiect real, ficțiunea e cu actori. În documentar nu există decoruri construite. Se duc oamenii și filmează pe oamenii adevărați la ei în casă, deci pe oamenii reali. În ficțiune există niște actori, se face întâi un casting, apoi există un scenariu, chiar dacă e o întâmplare reală, sunt angajați niște actori, se construiesc niște decoruri, acei actori sunt machiați într-un anume fel, sunt coafați, sunt îmbrăcați într-un anume fel. Asta este diferența. Ce am văzut noi azi este o ficțiune. Chiar dacă anumite personaje din film, actorii care au interpretat anumite personaje din film, aveau cu adevărat dizabilități. În primul rând mă uit la film, mă interesează foarte mult și dacă îmi place mie și sper să le placă și lor, după care urmăresc punctele importante din film, întrebările pe care le pun sunt cumva le ridic la plasă, adică pun niște întrebări ca ei să-mi dea niște răspunsuri cu care eu să pot să merg mai departe. Ghidul nu îl fac eu, îl face Cristina Stoenescu, cea care se ocupă de partea, să zic așa, teoretică și discutăm împreună ce aș mai vrea eu să întreb, ce cred că aș mai putea adăuga. În plus, e și pe spontaneitate, adică e în funcție de cum răspund liceenii. Dacă ei au altă părere și, în general, mă bucur când cineva vine și spune nu mi-a plăcut filmul, aia este mană cerească, de ce nu ți-a plăcut? Și de acolo încep discuțiile. De ce credeți că se hotărăște Valentin să jefuiască benzinăria? De plictiseală. Că vrea să iasă în evidență, așa? Credeți că se bucurau oamenii la realiza care sunt atât care și handicap și știa că este privit diferit față de ceilalți. Se observă și în momentul în care vedea că râșul peste oameni. Oamenii se întorceau în toată Localizia la el sau ceva. iar când observau că au o problemă, pe care nu au sau un mare. Când apare pentru prima oară în film ideea jafului? Depinde și de subiectul filmului. În principal sunt alese filme cu tematici sociale, dar discutăm tema socială a filmului, dar discutăm și despre film, despre cum se face cinematografie, despre ce se întâmplă pe un platou de filmare, despre, să zic așa, tips and tricks de acolo, pentru că le plac foarte mult lucrurile astea și atunci reușim, printre întrebările cu tentă socială, să introducem și aceste lucruri din cinematografie. Ce înseamnă pentru voi discriminare? Cum ați definit discriminare? Nu vreau ceva din text, ci din viața reală. Ce credeți voi că înseamnă? O persoană sau un anumit grup de persoane defavorizate. Din pricina unor prejudecăți, ați auzit exact. Este o boală care începe așa, începe ușor, ușor și paralizează câte un mușchi, până ajungi paralizat complet. Am înțeles, zi. Pentru că ei nu se uită la filme, pentru că părinții nu se uită la filme și atunci ei nu se uită la filme, nu merg la cinematograf, foarte mulți ne întreabă când vin aici sau în alte cinematografe care nu sunt mall-uri, dacă cumva e 3D. Și cred că prin intermediul filmului ei pot afla mai ușor niște lucruri, pentru că de citit oricum citesc foarte puțin și atunci, în funcție de filmele pe care noi le arătăm, ei pot accesa niște zone. Au fost cazuri în care după film, pentru că am vorbit despre niște cărți care aveau legătură cu filmul, mi-au scris copiii pe Facebook sau prin, în alte medii și m-au întrebat de unde luăm cărțile alea, adică a avut efect și ecou în ei.